La propriu. Am uitat pe navigație. Da, da. E vorba, dar nici măcar un semn de la ruginit, nimic. Nimic. Și care să ai în palmă. Da. Unde e ăla? În capătul lor de obicei. Ăștia nu-mi plac mie, care sunt cu carne. Ce caută la ora asta? Da, deci toate ele alte animale care au treabă pe drum s-au tras. Astea sunt cretine. Dar vin spre tine, de ce sunt proaste? Astea sunt chiar cretine. Deci după găini, astea sunt cele mai proaste animale pe care am putea face în ogradă. Când am auzit că odată una atunci a claxonat. Că odată în una sau ce? Una s-a băgat în mașină, am simțit că s-o... Ai simțit că da. Și atunci, că veneau tot mai multe și se împingeau, le Da, se împingeau una pe alta. Ce alte animale nici nu trebuie să le claxonezi, că s-au prins, că bă. Calul a fost chiar elegant. Da. Ăla care s-a dus după stâlp. Da. Le ia un pic până procesează. Da. Ca și căprioara aia care a fost orbită. Mhm.